Păcală și cucul. Mare scârbă și amar pe sufletul Popii, care vedea că și-a găsit acum nașul. Își bătuse el joc de multă lume, dar acum îi venise și lui rândul. Trebuie cu orice preț să scap de Păcală, gândi el, dar cum să fac? Își frământă el mintea multă vreme, dar degeaba. Când nu mai iată că într-o seară îi spuse soacră sa: am eu un mijloc să scăpăm de procletul ăsta. Mâine eu am să mă duc de dimineață în părul din grădina noastră și am să cânt ca cucul. Tu atunci să-i spui lui Păcală că i s-a împlinit anul, să-i dai simbria și să plece pe aici încolo. Cum vorbiră, așa făcură. Dis de dimineață, soacra se sui în păr și începu a cânta ca cucul. Popa chemă iute pe Păcală și îi spuse: auzi, băiete, cântă cucul. Ți s-a împlinit anul. Să-ți dau ce al tău și să pleci cu Dumnezeu. Bine, părinte, voi pleca, răspunse Păcală. Dar până una alta, mă duc să văd eu ce fel de cuc e ăsta, că n-am văzut cuc în viața mea. Zicând acestea, intră în grădină, puse mâna pe o scurtătură de lemn, zvâr cu ea în păr. Soacra căzu jos din păr și rămase moartă. E, al naibii cuc, zise Păcală râzând, ăsta e cuc cu chip de muiere. Dar popa să-l apuce nebuniile și mai multe nu. Se luă cu mâinile de cap și începu să se vaite că îi nenorocește tot neamul. Păcală nu-l lăsă să se vaite mult și îl întrebă scurt: te-ai supărat, părinte? Ba eu, taică, nu m-am supărat, dar zic și eu așa, ca tot creștinul. Sus, părinte, că se udă cărticelele. Văzând popa că n-o scoate la capăt cu Păcală, se sfătui cu băiatul lui ca peste noapte să fugă unde-or vedea cu ochii, că de-or mai sta, hoțomanul le face de petrecanie la amândoi. După ce se înțeleseră, popa strânse cărțile pe care le avea și le puse într-un sac cu gândul ca să le ia cu el. Păcală însă îi simțise. Fugiți, voi fugiți, își zise el, dar de mine nu scăpați așa ușor. Odată, ieșind popa până în curte, Păcală intră repede în odaie și se vârâ în sac, așezând câteva cărți deasupra. Popa, nemai văzându-l, crezu că s-a dus să se culce. Luând dar sacul la spinare, își chemă băiatul și ieșiră pe furiș pe poartă. Pe urmă popa, scoțând din grajd un măgar, îi puse sacul în spinare și, încălecând și el, porniră la drum. Merseră ei cale lungă, băiatul pe jos că era tânăr și voinic, iar popa pe măgar. Erau veseli și mulțumiți că scăpaseră de Păcală și că de aici înainte puteau să ducă și ei o viață mai liniștită. Mergând așa, ajunseră la o apă. Cum să o treacă? Pod nu, nimica nu. Hai să treacă prin vad. Băiatul porni înainte, după ce suflecase bine nădragii, iar după el venea măgarul cu sacul și cu popa în spinare. La un loc, fiind apa cam adâncă, fundul sacului se udă. Și atunci Păcală strigă: sus, părinte, că se udă cărticelele! Popa se uită mirat în toate părțile, dar nevăzând pe nimeni, întrebă pe fiul său dacă el vorbise. Acesta îi răspunse că nu. Popa își închipui că îi se păruse. Mai făcură câțiva pași și sacul, atingând iar fața apei, Păcală zise încă o dată: sus, părinte, că se udă cărticelele! Popa auzise de data aceasta destul de lămurit. Mare minune și asta, gândi el. Se vede că vreuna din cărțile sfinte din sac a vorbit, că altul n-are cine. Și popa văzu în întâmplarea aceasta un semn că blagoslovenia Domnului e cu el. Cum ajunse la mal, descărcă sacul de pe măgar și îl desfăcu, voind să vadă care era cartea aceea minunată. Dar cum desfăcu sacul la gură, țâști, sări din el Păcală, care îi spuse popii râzând: bine te-am găsit sănătos, stăpâne! Ca o slugă credincioasă ce-ți sunt, n-am voit să te las să pleci singur. Am venit și eu ca să te slujesc, că până mi s-o împlini sorocul, mai e vreme. Popa, când îl văzu, îi se făcu negru înaintea ochilor și parcă nici inima nu-i mai bătea de spaimă. Tiu, ucigă-te, crucea de tâlhar să te ucigă, zise el cu dinții clănțănind. Dar Păcală de colo: ce, părinte, te-ai supărat? Nu, taică, nu m-am supărat, răspunse popa, dar m-am mirat când te-am văzut ieșind din sac. Și popa scuipă încolo de scârbă și de obidă. Vedea el că de ce se temea nu putea să scape.